cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață și crește mult. Bună dimineața, oameni buni! Știți cum este un om care nu-și găsește telefonul înainte de emisiune? Nervos! Bună dimineața! Astăzi întârziem cu buletinul de știri de pe frontul din județul Neamț, pentru că n-am reușit să ne descurcăm în multitudinea de anunțuri de întrerupere a apei, așa că știrile un pic mai târziu de pe acest front. Vreau să continuăm discuțiile noastre despre politică și administrație, începând cu o știre care ieri făcea deliciu televiziunilor naționale și locale, al site-urilor de știri, bănuiesc așa ziarilor câte ori mai exista. Domnul Traian Băsescu a fost declarat definitiv, zicem noi, în țară, că el se va duce la CEDO, că este un internaționalist convins, colaborator cu securitatea în sensul legii. El de colaborat cu securitatea, a colaborat oricum, dar nu în sensul legii. De data asta în sensul legii. Domnul Traian Băsescu, altfel un președinte care și-a pus amprenta pe tot ce înseamnă statul român oficial, statul român paralel, a rămas în mintea noastră și prin faptul că a fost un tată bun. El a fost un tată bun și a susținut copiii care au ajuns să facă tot felul de afaceri. Unii dintre ei acum sunt în situația de a aștepta sentințe de la același stat paralel pe care l-a promovat tata. Asta este o știre. O altă știre care a trecut neobservată e că într-o lună de zile coșul zilnic al românilor s-a scumpit cu 30%. Este o chestiune care ar trebui să ne intereseze pe toți, mai mult decât ce a făcut Traian Băsescu. Dar între aceste două lucruri există o legătură. Faptul că avem niște oameni conduși de dosarele lor și de cei care le manovrau dosarele se reflectă în viața noastră de zi cu zi. Pentru că ăia nu iau hotărâri întotdeauna așa cum vor ei. Și lucrul ăsta s-a văzut nu numai la București, ci și la noi. Ce, n-am avut primari care au colaborat cu securitatea? Ce, n-am avut dezvăluiri de genul acesta? Ce, ei n-au avut familie și copii? De aceea astăzi, împreună cu invitatul nostru aici la Mesagerul de Neamț și pe știri din Neamț, domnul dr. Liviu Arbuz, aș vrea să vorbim puțin despre meritocrație. Bună dimineața! Meritocrație, că tot o promităm cu toții, ne-o dorim cu toții, dar știți, e ca o himeră, nu atinge mai nimeni, mai ales în zona politică și administrativă. Fata Morgana politică. Un fel de fata Morgana, da, politicii românești. Bine, acum meritocrația, știți că e, mai ales în România, a început să se transmită ca în ereditar. Monarhie, ereditar. Ereditar, da? Prin ADN. Exact. Prin ADN. Și mă gândeam și eu acum, domne, domnul Traian Băsescu, era să spun tovarășul, dacă a colaborat cu securitatea, înseamnă că de acum e tovarăș. Traian Băsescu a fost un tovarăș și a recunoscut și a asumat poziția pe care o avea. Deci tovarășul Traian Băsescu... Nu puteai să fii director agenției de la Anver și să nu ai legături strânse, poate chiar să fii activ în cadrul securității. Da, deci... Omul... Era și recunoscut. Dădea rapoarte după fiecare cursă, dincolo de rapoartele alealalte. Alealalte. Da. Adică întotdeauna Traian Băsescu a avut și planul B și ce? B și... Mă rog, da. Dar
Eu acum aș vrea să vorbim despre asta. Domnule Traian Băsescu, președinte, a avut două fete, una dintre ele acum își așteaptă sentința. În primă instanță a fost condamnată la mulți ani de închisoare cu executare. Da? Așteaptă a doua sentință. Și pentru ce? Pentru că s-au spălat niște bani cică, noi nu știm, că dosarul încă nu l-am văzut, pe acolo. Veneau oameni, se duceau pentru, plăteau pentru campania tatălui. Dacă plecăm dinspre București și ajungem în zona noastră, suntem plini de exemple. Și ieri, în emisiune, că de asta am zis continuăm emisiunea, într-un fel, la un moment dat, vorbeam despre un proiect care este astăzi în ședința, așa, și mă uit cine era aparatul tehnic de la o societate, de la o, mă rog, instituție din asta, un ADI, Econeamț. Cine sunt cei din ADI Econeamț ăsta care au făcut lucrările pentru o procedură? Și am văzut acolo, de exemplu, numele domnului Chitic Răzvan Gabriel. Un om, probabil, la locul lui, normal, întâmplător, băiat. Dar nu-l chema Dragoș? Nu, Dragoș e tatăl. Eu vorbesc aici de fiu. Deci, Dragoș este tatăl, care este la Consiliul Județean. Vicepreședinte, cred. Da, s-a mai dat o amânare la procesul lui până în mai, așa, deci se prescriu. Lucrurile a cerut și reschimbarea încadrării juridice, adică să fie mai ușoară, așa ca să poată să prescrie fapta. Normal, absolut, deci de nicio problemă. Mi se pare absolut normal, e dreptul fiecărui om să apere. Dar tatăl este vicepreședinte, iar băiatul, Chitic Răzvan Gabriel, care apare aici cu titulatura de inginer, a ajuns la Econeamț prin numire. ADI Econeamț fiind, cum se spune, având ca acționar printre alții și Consiliul Județean. Cine l-a numit la ADI Econeamț? Domnul Bogdan Gavrilescu, care este președintele PMP Neamț, din care face parte și domnul Chitic după ce a plecat de la PNL. Când domnul Gavrilescu a ajuns director executiv la... Domnul Gavrilescu, stai rău, e restrânsă resursa umană, orașul e mic, n-ai de unde să iei alți oameni. Ba nu poți să iei, dar poți să iei prin concurs. Da, da. Bine, acum nu oricine se duce la gunoaie. Ca Adieco, neam să ocupe de gunoaie. Acolo primești un spor de rușine? Probabil că da, nu știu. Da, și tot aici îl vedem că are un contract de muncă suspendat pe un băiat care, cum să spun, chiar e un băiat deosebit, adică nu avem ce discuta. Domnul Mihai Sebastian Soroceanu. Bănuiesc, dacă știu eu, că e rudă cu familia Soroceanu. Doamna secretar general și tatăl care este multitasking, adică este director de marketing la muzeu și director și profesor la două școli în Piatra Neamț. Probabil că cu normă întreagă, că știți, cultura interferează cu... Da, știți că la români e specific cumulul de funcții. Bun. Și stau și mă întreb. Dom'le, cum funcționează lucrurile astea? Că eu sunt mai naiv, nu știu. Poate știți dumneavoastră. Păi, dumneavoastră, unde v-ați spus băiatul? unde v-ați numit băiatul? Haideți, lăsați-o, nu mai... Că oricum faceți parte din o cultă. Da, o cultă mondială. Copilul meu a făcut facultatea la Manchester. A avut și are în continuare o companie cu birou la Amsterdam. Am spus eu, o cultă. Locuiește în Elveția. Și din anul ăsta este student la The London School of Economics and Political Sciences. Adică este la facultatea pe care au făcut-o toți prim-ministrii Angliei. Și în paralel la UCL, University College of London, care, unde face filozofie. Deci face două facultăți în paralel, face business. Și nu l-am pus niciodată nicăieri, mă mai pune el pe mine din când în când la punct. Am înțeles. Adică deci nu v-ați făcut datoria de tată.
Ba, cred că da, cred că i-am dat, știți că e proverbul chinezesc, i-am dat undiță, nu i-am dat pește. Am înțeles. Bogdan, te rog frumos să ne scoți pe noi de pe ecran și să pui pe ecran ceva. Dacă poți. Dar nu, scoate-ne pe amândoi, nu. Scoate-ne pe amândoi. Există un citat celebru dintr-o piesă de teatru care spune așa: Moldova n-a fost a strămoșilor mei, n-a fost a mea și nu e a voastră, ci a urmașilor voștri și a urmașilor urmașilor voștri în veacul vecilor. Acum ne poți da și pe noi, scoate-l pe Bine, Ștefan. Bine, pe turnul pe care o spunea Carboreanu în Apus de Soare... Bine, pot să încerc. Nu, vor. Nu asta am vrut să sugerez. Era fără echivoc un mesaj de patriotism. Păi, da. Din păcate, el se traduce în ziua noastră printr-o patologie socială în care părinții sunt dispuși să plătească oricât ca să își trimit, să reușească de multe ori copiilor. Și nu e vina copiilor. Nu e vina copiilor. E o chestie de educație. Este ambiția părinților ca copiilor să facă tot felul de școli care n-au nicio valoare doar pentru a obține o diplomă. După care... Doar să aibă acolo diplomă, că după care ei se ocupă să le găsească un loc călduț. Cred că asta este cel mai grav act pe care poate să facă un părinte, să depersonalizeze un copil, să-i ia practic libertatea de a decide, de a alege. Unii copii se complac în situația asta și sunt foarte docili, mai ales atunci când au și niște avantaje de tot felul, mai ales sociale. Alții nu se complac și devin rebeli pe bună dreptate. Ceea ce se întâmplă, de exemplu, în județul Neamț, avem nenumărate exemple, dumneavoastră aveți pe toate. Eu, de exemplu, n-am știut că domnul Chitic are un băiat care prestează la... Eu sper să nu greșim aici, dar apare numele. Și l-am întrebat într-o emisiune în direct pe domnul Gavrilescu dacă este vorba despre băiatul domnului Chitic și mi-a confirmat că da. Și l-am întrebat și cum a fost angajat. Nu e singurul dosar. Nu s-a mai întâmplat în Neamț, se întâmplă de mulți ani. Din păcate se întâmplă și se întâmplă în toată România. Oricum avem foarte multe situații. Uitați-vă că mai nou... Sunt deputați care se retrag și își pregătesc fiul, fiica să le ia locul și chiar le și iese. Păi da, sau soția, soțul. Vă aduceți aminte alegerile locale când primarul s-a retras pentru că era incompatibil și a venit soția. Soția. Da. Fiul. Avem situații în care avem așa, viceprimar fiul, primar tată, director de școală mama. Adică la Grumăzești. Da, n-am vrut să dau nume. Dar nu, de ce? În același timp... Avem situația cu primărița care și-a angajat băiatul direct, fără concurs. Primărița a citit despre lucrurile astea și și-a închipuit că poate să rezolve problema, dar a rezolvat-o prost. Da, cred că oameni, da. Deci eu am scris. Deci și-a angajat băiatul, fără concurs, city manager, adică, mă rog, cum s-o fi chemând acolo la Crăcăuani, probabil Crăcăuani City. Deci, bă, nici nu trebuie să cădem să în extrema cealaltă. Sunt copii foarte buni care au dreptul la carieră. Absolut. Chiar dacă părinții lor sunt personalități în ghilimele care le pot strivi lor personalitatea, eu admir foarte mult acești copii care își aleg drumul lor fără a ține cont de personalitatea sau renumele părinților. Avem astfel de cazuri și bravo lor. Da, am recuperat telefonul, da, ceea ce mă face să mă pot... Că sunteți mai pozitiv acum. Mă pot liniști, pot așa. Nu, aminteați de copii care s-au rupt de părinți. De exemplu, eu admir foarte mult copiii care se rup de cariera politică a părinților și intră în afaceri. Nu neapărat și-o politică. Deci intră în afaceri și o fac cu foarte mult succes. De exemplu, eu am o admirație deosebită pentru copiii care urmează business-urile părinților și
de foarte tineri intră în acel business, asigurându-se astfel perpetuarea acelei companii și a experienței în timp. Sunt firme care sunt conduse, au fost conduse de, și avem și neamți foarte multe, uitați-vă, Trei Brazi și nu numai, în care copiii au urmat până la urmă drumul părinților în business și au reușit să dezvolte un business. Cred că și eu, de exemplu, mi-aș fi dorit asta. Am o frustrare că fiul meu nu a dorit să continue business-urile pe care le am eu, dar sunt foarte fericit că e independent și probabil va performa așa cum și-a propus. Da, eu spuneam că-s bucuros de cei care s-au rupt de activitatea părinților, de părinte care avem făcea două categorii, cei care sunt în business și care au intrat care într-un business de succes și au creat niște sinecuri pentru copii sau pentru rudele apropiate. Deci vă dau un exemplu, deci e foarte bine că de exemplu, uitați, avem băiatul fostului primar Ștefan care a intrat într-un business cu energie. Care e o persoană foarte discretă. Da, e o persoană foarte... A intrat într-un business cu energie și a performant. Că a preluat business-ul de la tatăl său sau, mă rog, cumva, nu e o problemă. Deci a performant. Avem cazul de acum. Băiatul domnului Arsene. Nu l-am văzut niciodată. Băiatul domnului Arsene. Băiatul domnului Ștefan ieșind în față. Cu excese sau ieșind... Băiatul domnului Arsene, de exemplu. N-a nicio treabă cu activitatea politică a tatălui. Și a deschis o firmă, mă rog, a preluat o firmă. Spune presa că exploatează carcar ornamental din cariera Codru Babadag, undeva prin Tulcea. Deci nici vorbă de neamț, afacere cu neamțul. Bine, că trebuie să mai ia câte o autorizație de la asociația aia, cum se cheamă, cu minerale. Agenția Națională. Agenția Națională. Minerale. E, mai, e o chestie care e normal că trebuie să o ia, că așa e legea. Acolo ai 1600 de metri cub de exploatat. Tu îți spui pe site că exploatezi 50.000, nu e nicio problemă. Problema e că e bine că poți să faci business în altă parte decât în zona în care lumea spune că există o mână de fier care controlează tot. Deci sunt lucruri care trebuie admirate în zona aceasta. După cum nu pot să nu admir, și aici o să fiți de acord cu mine. Nu știu, să vedem. Deci sigur o să fiți de acord cu mine. Să nu admir capacitatea de reinventare a unor copii vis-a-vis de politică, de mod... Îi vezi cum se maturizează. Cresc social-democrați lângă tată, deci cresc social-democrați, după care pleacă din zona social-democrată cu un pic de scandal, se duc în altă parte, luptă împotriva social-democraților și acum sunt în aceeași zonă. Dau exemplu unei persoane care pe mine chiar mă impresionează cu capacitatea ei administrativă și viziunea culturală. Culturală, apropo, deci nu numai la nivel de județ, la nivel de țară, Mădălina Ciubotaru de la Consiliul Județean Neamț. Am înțeles. Deci, am făcut legătura între culturală și Mădălina Ciubotaru. Deci eu trebuie să punctez, a intrat și în emisiuni naționale, pe celebre posturi de muzică tradițională, populară, nici nu mai știu cum să le spun. Deci a fost acolo și a expus tot ce avea de arătat din punctul de vedere cultural din județul Neamț. S-a dus, a promovat județul. Deci trebuie să remarc faptul că la un moment dat era naivă, făcea ce îi spunea tata. Nu putem spune că era naiv, era primarul Rosnovului atâția ani. După care s-a trezit și și-a dat seama că, domne, maturizarea politică a făcut-o să ia o hotărâre pe propriile ei picioare. Și acum este vicepreședintea Consiliului Județean și își valorifică toată experiența asta de, cum să spun eu, stabilitate și consecvență și o valorifică acum într-un mod extrem de creator. Eu cred că nu mă puteți contrazice sub nicio formă aici. Nu vă pot contrazice, e adevărat. Nu am avut toate detaliile pe care le aveți dumneavoastră.
Cred că astfel de copii, până la urmă, sunt niște victime. Pentru că dacă mă întrebați pe mine... Sunt de acord cu dumneavoastră. Mădălina Cebotaru este o victimă a, probabil, a faptului că a trăit într-o familie în care s-a făcut politică, unde tatăl a fost primar și nu e singurul caz, și fără a mai trece prin propriul filtru, a primit totul de-a gata, moment în care a crezut că iese și cuvine. Și în continuare este o persoană care consideră că totul iese cuvine. Se... Poate așa și este. Deci dacă faci raportul între ce a primit și ce dă acum județului înapoi, eu cred că este pe plus. Adică bă, nu... ironia noastră... Nu mă vedeți pe mine zâmbind? Nu. Scrâșnind de-a dreptul. Eu nu zâmbesc, Doamne ferește. Deci chiar, eu chiar mă bucur că avem oameni care pot să dea. Și atunci stau și mă gândesc așa. Avem un vicepreședinte care își angajează prin partid fiul la Adi Econeamț, avem un vicepreședinte doamnă care a ajuns acolo și pentru că tatăl ei a fost tot timpul o persoană și datorită abilităților ei, pentru că e o persoană foarte abilă, mai ales în zona politică. Deci vedeți, pentru noi, pentru nemțeni, este bine că avem oameni care știu ce înseamnă familia, știu ce înseamnă să-ți ajuți aproapele din familie, nu aproapele celălalt, și putem merge înainte. Din păcate apare un fenomen foarte trist care caracterizează România în ultimii 30 de ani. Avem clasa celor copii care sunt demotivați de astfel de situații, care la un moment dat trag linie și spun ok, eu sunt mai bun, unde e meritocrația în politică, unde e meritocrația în administrație, și se lovesc mereu de acest zid al nepotismelor, cum le spunem noi românii, motiv pentru care peste 80% din ei pleacă din țară. Adică eu vorbesc cu fiul meu mereu și asta îmi spune, în România nu voi reuși niciodată să ajung, mai ales că acum făcând școală de economie și politică, și nici nu-l interesează, adică vreau dat o carieră politică în România, dar se gândește la o carieră politică, probabil ce visează el în țările nordice. Bun, eu vă contrazic aici și cu argumente. Nu întotdeauna lucrurile astea sunt așa cum le spuneți dumneavoastră. De exemplu, încerc să-mi aduc aminte să nu greșesc. Fata domnului Florin Iordache, dacă îl mai țineți minte pe Florin Iordache, a fost ministru al justiției. Da. Da, a fost ministru al justiției în România. Adică a făcut facultatea la Bălți, unde înțeleg că sunt foarte mulți studenți și din Piatra Neamț, de fapt nu studenți, chiar doctoranți. Așa. Deci, domnul Florin Iordache și-a angajat fata la Banca Națională. Interesantă și perioada când a făcut asta. Deci fata domnului Florin Iordache nu putea să ajungă la Banca Națională dacă nu era o tipă performantă. După cum băiatul Vioricăi Dăncilă nu putea, dacă nu... Era toată lumea cu ochii pe el, adică, Doamne, iartă-mă, nu poți să te duci așa, să ajungă la Curtea de Conturi. A, că și doamna Viorica Dăncilă a ajuns la Banca Națională, mi se pare absolut firesc. Mi se pare absolut firesc pentru că ea a creat generații întregi de elevi care probabil toți de acolo, de unde era ea, că nu mai știu de unde era, parcă din Caracal era domnul Iordache. Ea era de prin Teleorman de undeva. Nu am detalii. Așa? Deci era de prin Teleorman de undeva. Cine doamnă în celălalt din Teleorman și cei care i-a pregătit acolo la liceul ăla, la pregătire tehnologică, au ajuns vreo câțiva și la Banca Națională și normal să o promoveze și pe ea acolo. Deci, n-aveți deloc dreptate. Da, știu. Meritele întotdeauna se ridică ca uleiul la suprafață. De că tot vorbeam de ulei, fata domnului Daia. Îl mai țineți minte pe domnul Daia, domnul ministru? Țin foarte bine minte. Chiar mi-a un fost ministru interesant. Mie mi-a plăcut. Chiar mi-a fost ministru, eu am fost secretar de stat în mandatul domnului Daia.
Dar o să vă mai uimesc că îi cunosc și fetele. Bun, una dintre ele lucrează la AFIR. Una dintre ele lucrează la AFIR și performează și una dintre fete este medic veterinar. Asta nu știu, asta nu discut. Eu vorbesc de cea de la AFIR. Super profesionistă. Eu vorbesc de cea de la AFIR. Știți ce a declarat tata? Nu. După ce a fost, s-a aflat că e angajat la AFIR. O să păi vedeți. E o fată, trebuia să o ajut și eu. Da, are un profil așa super comunist și el nu prea, adică nu prea merg intervențiile la el, dar în fine, nu știu exact unde e adevărul. Eu pot să vă spun că am lucrat când eram în Ministerul Agriculturii și cu una din fiicele sale și am aflat abia după 6 luni că e fica domnului Daia. Adică nimeni n-a dat niciun semn că ar fi protejată. Mă gândesc cu groază. Nu. Pot să spun că Daia are un simț al umorului foarte dezvoltat, în afară de profilul său super comunist. În rest, este chiar un mare profesionist. A fost șef de promoție la Timișoara. A fost directorul Direcției Agricole pe vremea lui Ceaușescu. Adică a prins toate timpurile. E un om dedicat, e un om onest. Un pescar foarte dedicat. Dintr-o familie cu 8 frați, foarte săraci. E un tip interesant. E un tip complex. Iubește foarte mult agricultura, își iubește profesia. Probabil și de aici excesele sale lingvistice și săracul, știți că practic... Măcar nu putem spune că el era dăncilist. În limbaj. Nu, el era mai frust, așa, mai direct. Da, exact. E caracteristic specific pentru domnul Daia, dar nu domnul Daia este subiectul nostru. Da, nu. De exemplu, eu aș vrea să discutăm un pic. Deci pe mine m-a umplut de respect domnul Buzatu de la Vaslui. Nu știu dacă ați auzit de el. Ei, nu, n-am auzit. E președintele Consiliului Județean Vaslui, iar băiatul și lui... președintele organizației PSD Vaslui. Corect. Lucrul acesta l-am uitat. Băiatul lui, soția lui. Deci acolo toată familia e la tron, la conducere. Băiatul lui a ajuns secretar de stat și a spus, cum să nu ajungă secretar de stat? Că el are în ADN chestia asta. A spus-o domnul Buzatu. De aceea chestia cu ADN. Domnul Buzatu, în general, are foarte mult umor în exprimare și are o retorică specifică cu un accent foarte frumos și, care îndulcește și, moldovenesc. Și pe domnul Buzatu cam doare în... Mă scuzați. Da, domnul Buzatu, în dos, de ce se vorbește despre el? Că el oricum conduce cum vrea el. Asta vreau să vă spun. Conduce Vasluiu de peste 20 de ani și nu are nicio problemă. Pot să vă spun cum se cheamă editorialul din Mesagerul de astăzi? Vă rog, n-am apucat să-l citesc. Pumnul în gură și șutul în cur. Așa se cheamă. Scuzați-mă, dar există un cuvânt din Dex. Nu mai am voie să spun că miniștrii fură, ideea că mă arestează sau mă așa. Cum pot să spun fură și șut în fund sunt simultan sau consecutiv? Consecutiv. Ca să știu. Da. Apropo de domnul Buzatu și de modul ăsta de a transmite în familie lucruri, avem și noi în neamț. După ce am avut un deputat chiar performant și foarte bun, eu am spus-o de mai multe ori, că a fost unul dintre cei mai buni deputați din Neamț, din zona PSD, nu știu dacă a fost și în APR când era deputat, nu era viceprimar, ceva? Domnul Munteanu. Domnul Munteanu. Da. Deci, unul dintre cei mai buni deputați clar, din Neamț. Cel mai bun deputat pe fără care discuție, eu am domnul Munteanu și camera. Și-a lăsat moștenire postul băiatului său, Remus Munteanu. Care, bun, din nou o să spun, nu știu dacă i-a făcut un bine. Eu mai sunt ales, convins că nu. Mai ales când ai un reper cum e Ion Munteanu, e foarte greu să te ridici la nivelul acela. Da, probabil că sunt copii care acceptă și această situație. Deci, eu cred că nu i-a făcut sigur un bine, pentru că dacă stai să te uiți la ce consiliere are, îți dai seama că are o problemă. Deci, nu am informații în sensul ăsta, chiar m-a interesat ce consilier are. Deci, lucrurile au devenit o boală pentru România. Toată aceasta este o boală pentru România. Aducem oameni, îi promovăm,
în spate au un CV care invariabil aproape este cu Academia de Informații. Școli, da? Nu, Academia de, asta, de studii publice, cum de apărare. De apărare, nu știu care mai sunt. Și toți ăștia, toți ăștia ajung pe niște funcții în care influențează hotărâri extrem de importante. De exemplu, mi-aduc aminte, la un moment dat, președinte la Consiliul, la Consiliul de Administrație, la SARE, era doamna deputat Oana Bulai. Ce legătură poate avea un deputat care își face treaba acum, probabil cu onestitate, că ei nu prea au voie decât pe Facebook să vorbească. Ceva, nu e Oana Bulai. Nu e prima. Cel mai rău. Nu, am avut și la agenția aia de resurse avut, minerale din Neamț. Am avut și mai rele. Da. Să nu uităm miniștri, nu, da, să nu uităm secretar de stat, șef de agenții, oameni. Măcar Oana Bulai vorbește limba română. Exact. Deci ea vorbește limba română și poți discuta cu ea ceva. În rest avem... Avem știți, oameni... Până la urmă, aici este și o chestie de cultură și de educație și eu am observat asta la UDMR. UDMR-ul își crește generații de politicieni și de obicei niciun parlamentar, sunt doi sau trei, care sunt la al patrulea sau al cincilea mandat, dar ei mereu au o generație în așteptare, bine pregătită, școlită, chiar și din punct de vedere politic, pentru că și politica implică școală totuși. Bineînțeles, după ce înveți limba română, poți să faci și altă școală, dar sunt emisiuni în care ați observat, deputații UDMR corectează pe cei români în limba română, când fac greșeli și dezacorduri în limba română. Și îi corectează cu multă eleganță. Absolut. Bine, mulți nu înțeleg nimic. Da, ei nu înțeleg că au fost corectați, da. Acest lucru acum am văzut și probabil că știu că nu aveți așa o apetență pentru Florin Câțu. Cum să nu? Florin, să termin ideea și după aia vă exprimați, vă rog. A venit cu o strategie privind rezerva de cadre a partidului și necesitatea școlirii unei tinere generații de politicieni PNL. Eu am observat asta în PNL, chiar, nu știu, probabil că s-a întâmplat înainte să ajung eu în PNL, dar foarte mulți au înțeles că fără școală, chiar politică, nu poți să faci după ureche. Acest sistem de creare, de bază de cadre, de resurse umane. Adică chiar și la PNL Neamț, vreau să vă spun că George Lazăr a impus și mie mi s-a părut foarte corect și am sprijinit CV pentru fiecare membru, profil pentru fiecare membru, aspirații pentru fiecare membru, ceea ce cred că nu poate face decât să înnobileze un partid. Bine, PNL oricum e un partid de nobili. Dar, vă rog frumos, blazonul acum se îmbogățește după ziua de ieri sau alaltă ieri, nu mai. Nu pot să mă abțin, trebuie să vă întrerup un pic. Veți avea în panoplia de CV-uri și CV-ul domnului Ionas Saftei. Deci ceea ce cred că chiar e ok. Păi mai băgați, Bogdane, mai bag o dată poza aia cu Ștefan. Păi de asta zic. Să înțelegem acum e Moldova. Deci de asta vă spun, adică... E bine, e bine. Vă rog. Da, e adevărat că aceste hibridări politice, să le zic așa. Polenizări. Da, da, e chiar bravo. E, bine, polenizarea se face cu albinuțe, nu cu tăuni. Dar suntem de multe ori în situații din asta paradoxală, adică e noaptea minții câteodată, pentru că sunt personaje care s-au creionat. Ionas Saftei e un personaj, e creionat. Este fabulos ca personaj. El este fabulos. Mie îmi place. Are o personalitate puternică. Nu pot să spui că nu a citit la viața lui cât ar fi trebuit. Nu știu cât a citit, dar nu. Cărți a sponsorizat cât a putut. Da, poate l-a citit măcar pe alea pe care l-a sponsorizat. Da.
Iona Safte în niciun caz nu are profil de dreapta. Mie îmi place cum se străduiește în discursul domniei sale să ne convingă că e de dreapta. Dar dacă partidul l-a obligat, poate să vină și vicepreședintele la PNL. O să vină vicepreședinte probabil la organizația de femei din Comuna Grăcina. Pe acolo, haideți domnul Bălănescu, să ne exagerăm, o să vină vicepreședinte. Nici nu se pune problema... Aici e vorba de o absorpție cu ALDE. În fine, să trecem peste asta. Eu vreau să vă spun că lucrurile se mai schimbă. Și e foarte important că iau atitudine anumiți politicieni, tineri, pentru că, de exemplu, președintele, conducerea PNL Neamț, are un președinte foarte tânăr, pe George Lazar, are un prim vicepreședinte foarte, foarte tânăr, pe Andrei Carabelea, oameni care au viziune și care au înțeles cât de important e să ai o rezervă de resursă umană pe care să te bazezi și care să-ți servească, dar nu în sensul în care să te compromite, pentru că făcând compromisuri și angajând așa în sistemul de nepotisme, nu faci decât să te expui. Și în ultimii 30 de ani am văzut ce s-a întâmplat atunci când s-au făcut compromisuri. Mereu am clamat meritocrația, dar rezultatele au fost catastrofale. Măcar atâta lucru și cred că până la urmă e un pas mare înainte să te gândești să ai un departament de resurse umane unde să încerci să încurajezi pe cei mici, pentru că noi avem la PNL și copii de 18-19 ani, să meargă la școli după vocația pe care o au, pentru că noi ne-am propus să facem și o consultanță vocațională pentru tineri. E foarte important, adică altfel o să fugă toți de politică, persoane de calitate timorate de ceea ce văd și de fenomenul ăsta al nepotismului nu vor accesa, nu vor veni în politică pentru că mereu vor fi demotivate. Bun, acum, politica e politică, da? Se face, știm, nu există sentimente în politică, nu? Dar în momentul în care îmi punem pe butuce administrația, este o problemă. Dumneavoastră la Piatra Neamț acum vă loviți de o problemă în calitatea pe care o aveți de director de cabinet, da? Al primarului și primarul la rândul său de o problemă. Problema oamenilor care au ajuns să lucreze în funcții administrative promovați politic. Sau promovați Nici măcar promovați politic. Pe bază de clan. Exact. Pe bază de clan. Mai degrabă. Triburi și clanuri. Triburi și clanuri. Bun. A venit Andrei Carabelea cu o viziune. Sunteți alături de el acum. Da, da? Dar a venit fără prejudecăți și eu sunt de acord cu politica pe care o duce Andrei Carabelea. Eu cred că fiecare om are o șansă. Și eu cred că atunci când ai oameni care lucrează de 15 ani în primărie, trebuie să ții cont și de experiența lor. Corect. Desigur, când a greșit și a călcat pe bec, îl arzi, dar îl arzi mai usturător doar pentru că provine și din clan. Nu numai pentru greșeala pe care a făcut-o. Politica lui Andrei Carabelea este aceea de a da o șansă fiecăruia și nu a venit cu prejudecăți. Eu sunt puțin așa mai iute la mânie. Și degrabă vărsătoriu de sânge, ca să ne întoarcem. Da, la... eu sunt cu sânge pe pereți, așa mi-a plăcut întotdeauna, mai ales când ai o responsabilitate foarte mare și când te lovești de oameni care uită, care e rolul lor, mai ales în administrație, uită de consecințe, pentru că obiectivul lor nu este acela ceea ce încercăm noi să spunem în fiecare zi. Până la urmă, obiectivul este să oferi o calitate a vieții cât mai bună pentru cetățeni. Asta e rolul unei primării, așa văd eu lucrurile, și administrații publice locale. Dar, din păcate, mulți uită că acesta este obiectiv. Așa cum a fost și cu situația, cu parcările, cu locativul, cu... Domnul Harbuz, da. Problema este în felul următor. În politică s-au făcut clanuri.
Da. Clanuri s-au făcut și în administrație. Da. Și avem de exemplu, uitați, noi astăzi am ieșit cu un material, l-am semnat eu ca să nu fie discuții, că așa, să știe cine l-a semnat, și de obicei eu îmi scriu materialele, care spune așa, Direcția Patrimoniu, această Vespasiană a primăriei Piatra Neamț. Nu discut. Șeful Direcției Patrimoniu, dinainte de a veni domnul, domnul Carabelea, ca primar, că avem o doamnă, a fost domnul Puiu Fecic. Da. Nu mă interesează acum foarte multe despre non-activitatea dusă în primărie din ca șef al patrimoniului. Un șef al patrimoniului apără patrimoniul, de-aia am zis non-activitate. Apără patrimoniul privat, îl apăra. Așa. Dar, să vă dau un exemplu. Domnul Fecic era la patrimoniu. Băiatul domnului Fecic, care ține blocat și acum postul de secretar general al orașului, era secretarul... Mi se pare că e plecat undeva în Franța. În Franța. Da. Ca, nu știu dacă e în aceeași zonă cu copiii, cu fata domnului Ștefan. Nu știu, habar n-aș știu. Așa. Soția domnului Fecic, secretarul, lucra, dacă nu mă înșel, la poliția locală. Și cineva mi-a dat un mesaj acum că și soția Fecic senior ar fi lucrat pe la DAS. Nu știu, dau, nu discut. Nu, Bălănescu, deci... repet, n-aveți dreptate. Și aici ne certăm. În orașul ăsta atât de mic, resursa umană este atât de limitată, încât eu vă arăt instituții care lucrează 16 soții de soți care lucrează tot în administrație și eu m-am lovit de chestiile, am făcut și gafe în sensul ăsta. Da, știți la ce duce asta? La situații aberante. De exemplu... Bun, da, în același timp, democrația și legeale permit acest permite. Lucru. Haideți să vedem până unde merge democrația. Domnul Fecic era condamnat la 2 ani închisoare cu suspendare și interzicerea unor drepturi, printre care își de a ocupa funcții în administrație, într-un proces celebru la Piatra Neamț, care a costat orașul bugetul lui. Așa, pe un an de zile. Nu, cred că mai mult de pe un an de zile. Bugetul sau mai mult. Celebrul dosar EON, dar da. E impropriu numit EON, pentru că nu numai EON a fost, au fost mai multe firme. Deci domnul Fecic era atunci jurist, direct. Dosar EON a blocat dezvoltarea orașului cu 10 ani, nu exact. Cu doar 2 ani. Deci domnul Fecic a fost condamnat. El lucra la Direcția Taxe și Impozite a municipiului Piatra Neamț. Munii. După care, condamnat fiind, a fost angajat unde? La o societate a municipiului. Municipiului, da. Adică locativ serv, dacă nu mă înșel. Da, da. După ce a fost angajat la locativ serv, a fost transferat imediat unde? Personal contractual la primăria municipiului Piatra Neamț. Pe ce atribuții? Bun, aici sunt cazuri specifice. Nu. Ce spuneți dumneavoastră este un caz complex. Deci, și nu, dacă deci... îl urmărești, îți dai seama că, de fapt, acest parcurs nu e întâmplător. Asta vreau să ajung. Ajunge la primărie, unde n-avea voie teoretic să lucreze, ca personal contractual, ca director executiv la patrimoniu. Deci primăria a avut un personaj. Deci, noaptea minții, să ai șef angajat pe contractual la patrimoniu. Și adică care era fie... și condamnat. Păi, tocmai asta era. Pentru că a adus prejudicii. Public fiind, pentru că a fost condamnat, nu putea să ocupe o poziție de funcționar public și atunci s-a preferat. Și vă dau un exemplu. Și cu asta basta, ca să vedeți unde duc aberații de genul acesta. Ajungând la primărie, pe post de personal contractual director acolo ce era, face o cerere către societatea de la care a plecat. Cererea este senzațională. Am și publicat-o. Domnule director, subsemnatul Fecic V. Puiu, Vespasian Puiu, salariat al instituției dumneavoastră, actualmente detașat la primăria Piatra Neamț, vin prin prezent a vă ruga respectos să-mi acordați pe perioada detașării diferența de salar care nu poate fi asigurată de primărie, conform articolului 47 din legea 53, pe nu știu cât. Deci, domnia sa era detașat. Și cerea niște bani de la societatea... Era detașat de realitate. Și...
culmea că a primit, a primit, el lucra la primărie și primea bonuri de masă, de aici probabil că primea la primărie, nu știu, că nu m-am interesat până într-acolo. Dar situația asta nu putea să existe dacă nu aveam clanuri și protecție politică și nu numai politică. Domnul Bălănescu, să vă aduc aminte de celebrul caz Dulamă în care Soroceanu, Ana Soroceanu, îl dă afară abuzit pe Dulamă din poziția de vicepreședinte al Consiliului Județean. Se judecă. Câștigă. Câștigă Dulamă. Și banii câștigă Dulamă. După ce a stat 2 ani acasă sau cât a stat un an, nici nu mai știu. Își ia și banii, banii care sunt de la noi, de la toți, că sunt bani publici. Da? În timpul ăsta era cineva în locul lui care a luat și ăla banii. Care și ăla și-a luat salariul. Pe în Consiliul Județean era un consilier care și ăla și-a luat banii. Și a răspuns cineva, s-a întors cumva Dulamă împotriva doamnei Dana Soroceanu, care nu, astăzi... A iertat-o, de daune morale. E normal dacă ești director adjunct la DGASPC, că trebuie să o ierți, că altfel nu tot, se știe. Tot personal contractual, vă rog frumos. Bun, deci, n-aș vrea să spun mai multe, pentru că, în fine, e un subiect la fel de grav cum este... Uitați-vă ce se întâmplă cu apa sărbă. Deci m-am săturat de teroarea asta cu apa sărbă. I-am spus, este un front deschis în județul Neamț. Își bat joc de cetățeni. Adică mie vine prefectul și consideră ilegală, aberant, o hotărâre de Consiliu apropo de parking, iar apa sărbă funcționează în continuare în condițiile în care are peste 50% pierderi pe care le plătesc cetățeni. Opresc apa când vor, dau drumul la apă când vor. Ce a dacă ne uităm pe apa sărbă, este, nu știu, cred că e subiect de studiu, de doctorat, ce a făcut în ultimii 10-15 ani. Aproape nimic. Adică primăria a fost obligată anul acesta, primăria, pentru că chiar nu mai rezistăm și avem și cele 3 culoare de mobilitate urbană, să facem investiții pentru a schimba conductele și pentru a băga conducte noi. Și aici se invocă tot felul de lucruri. Că ar fi vorba doar despre o administrare de către apa sărbă a rețelei de apă. Dar în același... Deci, nu vreau să intru în detalii. În mod normal, o municipalitate trebuia să aibă o societate care să se ocupe de apă, o societate care să se ocupe de transport. Uitați-vă ce se întâmplă cu troleibuzul. Am și uitat. Unde au dispărut cablurile de la troleibuzul? Ce s-a întâmplat cu tot ce au casat? Adică, dumneavoastră luați chirie pe stâlpii de la troleibuzul acum? Primăria? Da. Nu. Păi foarte rău. Foarte rău. Stâlpia nu mai folosesc la nimica. Da. Ei probabil vor fi înlocuiți în timp pentru că odată cu culoarele. Când vor veni culoarele de mobilitate urbană. Da. Pe banii adică Consiliului Județean bănuiesc sau al troleibuzul. Sunt despre care dumneavoastră ați scris ani de zile. Ce s-a întâmplat? N-am văzut pe nimeni de la troleibuz. De asta nu o să mai scriem. De-aia nu o să mai scriem. Nu o să mai scriem, ne-am hotărât să nu mai scriem decât despre cultură. Bine, atunci mă lăsați pe mine să vorbesc. Vă rog. Despre cultura cui? A porumbului? Nu, cultura județeană. Lăsați-mă cultura județeană. Adică mie mi se pare așa un fel de atentat la inteligența nemțenilor. Atunci când pui o persoană cu educație îndoielnică să se ocupe de cultură. Da. Ce spuneți de apa sărbă este perfect adevărat. Sunt localități care au probleme. Acum, ca să fim foarte cinstiți, o parte din problemele de la apa sărbă nu sunt ale lor. O parte dintre probleme nu sunt ale lor. Sunt probleme date de o conducere catastrofală la nivel de județ. Singura societate, sau mă rog, mai este una... De câte știu eu, poate nu știu bine. Păi apa sărbă nu este sub controlul Consiliului Județean? Nu răspunde politic la ordinele Consiliului Județean? Probabil că da. Probabil cine i-a numit mereu pe directorii de la apa sărbă? Deci eu vreau să vă spun așa, că apa sărbă
este una din cele două societăți din țară care a fost obligată de către acționarii, acționarul majoritar, să suporte singură costurile proiectului de extindere, primul proiect de extindere, pe bază de împrumut. Ceea ce, clar, a crescut toate prețurile și știți tot ce... că și acum, ne-am să face presiuni foarte mari să creștem prețul la apă în Piatra Neamț. Asta nu mai știam. Nejustificat. Adică vor creșteri de prețuri cu 5-10% la apă în Piatra Neamț. Acum, cum să vă spun? Ei ce? Se uită... Nu, dar eu întreb, ce oferim noi cetățenilor pentru aceste prețuri apă. Crescute? Apă. Nu. Tarife foarte mari, prețuri foarte mari la apă și pierderi foarte mari. Adică eu vă dau cazuri în care beneficiarii... Apă la diminutiv. Beneficiarii societății Apasel au cerut contorizarea la stradă pentru a nu mai plăti pierderi. Li s-a refuzat. Pur și simplu li s-a refuzat. Știți de ce? Nu știu. Păi vă spun eu de ce. Pentru că cei care au făcut cererea nu s-au dus peste călare peste apa serv. Ce înseamnă să fie călare? Cu populația după ei. Cu topoarele. Nu cu topoarele, că topoarele degeaba dai în apă cu toporul. Eu vorbeam de un cămin. Eu m-aș duce cu niște sticle, cu o substanță. Știți? Nu apă. Împrumutată din Ucraina. Nu din Ucraina, Doamne ferește. Pe care le poți umple la purtător. Știți? Și te duci și le duci acolo. Și le dai. Mă fac că n-am înțeles. Da, ați înțeles. Nici eu n-am înțeles ce a spus. Vorbesc și eu așa. Transpirație. Știți? Transpirație. Nu se poate. Dar asta, cum se spune, apa servă este un studiu de caz, dar nu e singurul din județ. Avem și altele. Absolut. Atunci când vorbim despre gunoi, gunoaie, putem vorbi despre acest subiect luni de zile. Avem și noi o rubrică, știți, care se cheamă Gura Lumii. Da, știu. Contract surpriză pentru salubrizarea municipiului Piatra Neamț. Nu vreau să-l citesc de față cu dumneavoastră, că sunteți în primărie. Da. Eu nu sunt primărie și mi-asum ce rău. În căutarea de noi fonduri pentru continuarea cât mai eficientă a activității, o instituție pusă să vegheze la eliminarea din societatea celor care încalcă legea la un nivel de peste 1 milion de euro, ar fi încheiat un contract cu surpriză. Ar fi vorba de o operațiune de salubrizare la nivelul municipiului Piatra Neamț, cu accent pe una din societățile de profil din zonă, unde managerul pare profilat pe obținerea de fonduri cât mai consistente pentru activități conexe. Și mai scrie. Sunt mult prea subtil, n-am înțeles nimic. Nici o problemă. Când terminăm emisiunea, îmi spuneți și despre cine e vorba. Așa e rubrica asta, subtilă. Am înțeles, unii da. O înțeleg, alții nu o înțeleg, alții spun că e la dictare, alții spun că e așa. Deci e rubrica... Sunt nici personaj. Da. Avem și una foarte interesantă apropo de subiectul nostru de început. Primar cinstit și onest și angajații lor certăreți. Nici pe asta nu o să o înțelegeți. Un primar de comună, demn, cinstit și de grabă băgător de seamă, s-a gândit la preluarea mandatului, că n-ar fi rău dacă ar găsi și pentru soața sa un loc de muncă călduț și asigurator de venituri pentru familie. A căutat, nu foarte mult, și a găsit un director de societate, care și el căutea un loc de muncă pentru soția sa, tot așa să depășească greutăți materiale generate de o leafă mică de sub 8.000 de lei lunar. Așa că s-a bătut palma rapid. Nevasta ta la mine, a mea la tine. Profesional vorbim. Am înțeles, da. Așa. Și toată lumea mulțumită. Bașca se mai putea așa. Bașca că mai puteau apărea și niște lucrări de la societatea, primărie către societatea respectivă. Armonia a fost stricată, ca de obicei, de bani. Că salariile nu puteau fi la fel. Și de aici, scandal, amenințări cu proces, cu poliția, procuratura și oprobiu public. Primarul, aparent, mai versat, a făcut apel la presă, dar cu grijă că nu i-ar da bine o serie de dezvăluiri despre primărie, că doamna directorului a luat arhiva și are acolo tot ce trebuie. Acum... E un fel de swingăreală politică. Corect. Swingăreală politică. Deci am schimbat poziție. Deci, ca să vedeți,
cum funcționează. Și este caz real. Este caz real. E noaptea minții. Mai mult decât atât, dar primarul ăla și-a mai, a mai făcut un schimb de genul ăsta cu un alt primar din zona noastră de aici, din Neamț, unde a mai angajat pe cineva, tot așa la schimb. Te doare capul. De ce a angajat la schimb? Pentru că ăla avea nevoie de majoritate. Și avea nevoie de un vot de la partidul pe care reprezenta primarul ăsta. Și ăla avea influența asupra votului. Vă dați seama ce nenorociri se întâmplă. Da, și așa, la suprafață, te gândești că, de fapt, e o lipsă de competență, dar dacă le analizăm și le anchetăm cum faceți dumneavoastră, dăm seama câte interese sunt pe un parcurs foarte scurt. Deci atât. Da, pentru câteva persoane. Da, și atunci stăm și ne gândim, domne... Păi tot așteptăm instituțiile de forță ale statului să-și facă treaba. Eu cred că n-au timp. Da, probabil. Eu cred că n-au timp. Au atâtea lucruri de făcut încât n-au așteptăm, timp. Așteptăm pentru doamna Chioveși când nu avea timp și vine la rând și România să vină să facă ordine. Vă povestesc că, nu știu, mai am timp că mi s-a închis calculatorul. Mie puteți să-mi povestiți, dar mai ales celor care ne privesc. Da, deci vă povestesc un lucru. Știți că în Piatra Neamț s-au făcut locuințe ANL. Ele sunt în gestiunea primăriei acum. Acum trec la, da, trec la primărie. Da. La un moment dat, locuințele astea ANL s-au negociat. Ele nu erau pe bază de... Adică se făcea un dosar, dar s-au negociat. Și un om, dintr-o instituție de forță, a primit un asemenea apartament. Doar ANL. Un om, eu știu mai mult. Eu știu de unul, ăsta e cazul interesant. El nu avea nevoie neapărat de locuința asta. Normal. Și atunci, dacă n-a avut nevoie de locuință, a zis, bă, ia să caut eu să o închiriez, lucru total. Să o subînchirieze, interzis altfel de lucru. Și a găsit. A găsit o entitate care a subînchiriat de la el asta. De unde primea niște bănuți în cont, lunar, vă frumos. Vă cu ceva dacă vă spun că asta se mai întâmplă și astăzi? Sincer, s-a încălzit afară, deci diferențele de temperatură nu mă deranjează deloc. Așa. Deci, și omul primea niște bănuți. În apartamentul ăla nu locuia nimeni, că nu făcea să-i bage acolo, știu eu, un voleibalist, un fotbalist sau un, nu știu ce, lucrător de la salubritate. Și între timp, personajul respectiv avea pe mână niște, cum se cheamă alea, cușină, știți? Dosare, dar i s-a blocat cheia de la sertarul de jos, unde erau dosarele respective. După ce a plecat el, s-au mai găsit câteva dosare pe acolo și au fost instrumentate. Exact ce se întâmplă acum când luăm în administrare locuințele. Și aveți surprize multe? Hai de spuneți. Nu, nu. Deocamdată nu, pentru că nu e finalizată preluarea și... nu s-a efectuat controlul pe teren. Dar informații avem. Aveți informații. E bine. Deci, informații aveți dumneavoastră, informații avem noi, toată lumea... Și la ce le folosește. Stăm și vorbim aici ca două babe, da, la emisiune despre lucruri. Bine, care... dumneavoastră puteți să vă permiteți să vorbiți. Eu sunt obligat să și fac, pentru că am o responsabilitate în calitatea pe care o am. Promit să mă apuc și eu de făcut ceva, dar nu știu ce, o să văd până la urmă. Poate facem un ceva împreună, o cooperativă, ceva. Bine, vă rog frumos, nu, orice, până aici, cooperativă, nu. Ba da, eu sunt mare fan al cooperativelor, pentru că până la urmă o cooperativă înseamnă asociere. Nu, asta ar însemna să mă asociez cu clubul de fotbal Ceahlăuș, nu vreau. Nu neapărat. Vă puteți asocia cu alt club, dacă vreți, un club select. Vi-l spun eu după pauză. Mulțumesc frumos! Eu îți propun să ne oprim aici. Mie mi-a căzut. Astăzi am avut probleme cu tehnica. Nu mi-am găsit telefonul. Mi s-a descărcat bateria la laptop. Așa că putem să... A fost o emisiune mai relaxată. Întotdeauna cu dumneavoastră vor fi emisiuni relaxate de acum înainte, că nu mai vreau să vorbesc despre primărie cu dumneavoastră.
O să de ce? Aveți ocazia să vorbiți cu domnul primar despre primărie. De ce nu vreau? Pentru că oricum dumneavoastră sunteți invitat la alte, alte emisiuni de vorbiți despre primărie, încât cred că mi se face și lehamite la un moment dat. Lehamite nu mi se face. Cred că comunicarea e foarte importantă și comunicarea a lipsit primăriei, zic eu, la începutul mandatului domnului Carabela. Dar cred că în momentul de față reușim să comunicăm ceva mai bine. Până la urmă, dacă cetățeanul nu e informat, el își poate închipui, poate avea tot felul de fantezii cu primăria. Câte fantezii avem și noi. Și eu, pe anumită registrare, aveam o fantezie cu primăria. Am înțeles. Și eu vorbeam de apaser. Da. Și eu vorbeam de apaser. Nu da. Știu. Sticle cu apă. Ne oprim aici. Vă mulțumesc pentru participarea la emisiune. Oameni buni, a apărut mesagerul de neamț numărul 531. Deja v-am spus câteva dintre subiecte, dar avem și despre violență domestică, bullying și efectele pandemiei. Un material cu conducerea rușilor lipoveni, care are o declarație, unul din conducere are o declarație interesantă. Noi suntem cei mai în măsură să înțelegem situația ucrainienilor, ei fiind ruși lipoveni. De ce? Pentru că, pentru cei care nu știu, rușii lipoveni, staroverii, cum li se spune, adică cei care țin de vechea credință, pe vechi, cum spunem noi, au fost obligați să plece din Rusia pentru că nu s-au supus cutumelor oficiale din partea noii direcții a Bisericii Ortodoxe Ruse. Ei au fost practic niște refugiați, de aceea spune. Avem acest material cu primăria, cu direcția patrimoniu, se referă la partea din vremea când era domnul Puiu Vespasian Fecic director acolo. Continuăm serialul de succes cu licenii nemțeni și fascinanta lume a roboților. Colegiul Național Ștefan cel Mare. Încercăm să scoatem la suprafață preocupări despre care nu prea se vorbește. Să aducem copii pasionați, profesori pasionați în fața dumneavoastră. Eu mă bucur că avem reacții incredibile. Vin copii care vin să ceară ziarul, să vin părinți, bunici, să ceară ziarul pentru că în municipiul Piatra Neamț nu mai prea sunt locuri unde să cumperi presă. Avem și o continuare la serialul cu Antares, o societate deja de renume în Neamț, niște oameni care au făcut lucruri deosebite în domeniul sănătății. Titlul Fenomenul Antares au îndrăznit în beneficiu pacienților. Bineînțeles că avem și rubrica consacrată cu bancuri. Vă pot spune și eu unul acum, cred că și domnul Liviu Harbuz se va distra. Vladimir Putin la restaurant, întrebat de Kellner la final, mai doriți ceva? Președintele Rusiei răspunde, flambați-mi nota de plată, vă rog. Vă mulțumesc, oameni buni, numai bine. Mi-e foarte greu să ascult, să glumesc pe tema Vladimir Putin. Având în vedere presiunea am și pericolul... Am glumit noi pe tema Ceaușescu. Nu vorbea de, totuși de arme nucleare. Nu, pentru că... Adică ați observat ceva? Știți cum e? Uite. Mai ai măcar o speranță. Poți fugi undeva. Dacă începe o război... În ordine și disciplină, în ordine disciplină spre cimitir. Lucrurile sunt ocupate pe naveta lui Elon Musk. Mai este un ban cu Putin. Știți, tot așa sinistru. Putin și Medvedev stau de vorbă. Trebuie să desfințăm fusurile orare, creează numai probleme, spune Putin. Medvedev înseamnă de ce? Păi sunt la Beijing să-i felicit de ziua națională și îmi spun că e mâine. Sunt la Varșovia să-mi exprim condoleanțe și îmi spun că avionul încă n-a decolat. N-a decolat, da. Deci, asta e. Acum chiar ne oprim aici. O singură chestie. Ați observat că toți cei care sunt dictatori în zona asta a lumii, au nume foarte scurte. Hitler, Putin, Stalin, Beria. Deci, au nume scurte, nu știu de ce, așa acum mi-a venit în cap. Mă rog, ne oprim aici. Bush mi s-a părut mai scurt. Da, bine, da, am zis în zona asta a lumii. Că și Clinton nu e foarte lung, dacă stăm să ne gândim. Mai aveam pe unul, cum îi spunea, prin China, am uitat, Mao Zedong, da? Și mai aveam. Ne oprim aici, oameni buni, cele bune, am glumit amar.
să știți, în această emisiune de cele mai multe ori.